Noul guvern reușește să ne confirme cele mai sumbre presimțiri și îngheață pensiile și în 2021. Mizează probabil pe faptul că nu mai sunt alegeri și în următorii 4 ani. A murit și ultima speranță a pensionarilor. Guvernul îngheață pensiile, Cîțu fiind pus pe tăieri, reduceri și plafonări pentru a avea buget în acest an. Guvernul PNL a anunțat că pensiile nu vor mai crește în acest an și că următoarea majorare este prevăzută la 1 ianuarie 2022, când va crește punctul de pensii. Motivul pentru care aceștia își bat joc încă o dată de pensionari este faptul că nu sunt bani la bugetul statului. Guvernul Cîțu a declarat că nu va mai mări pensiile anul acesta. M-așteptam. Ce părere aveți? Mă așteptam de la asemenea guvern să facă așa ceva. Astea sunt conducerea noastră. Oamenii, vă spun cu părere de rău, românul nostru e prost. E redus, e sub orice critică. Nu știe să-și aleagă conducerea. Asta e. Dacă nu știe să-și aleagă conducerea, sufere. De pensii. Că eu am și soțul bolnav și ce? Altceva, ce să vă spun? Ei ia pensii pentru ei, dar pentru noi nici atâta. Sunteți mulțumită de cum gestionează situațiile? Nu. Absolut deloc. Absolut deloc. Să le ia și lor din salarii și din pensii așa cum ne ia și nouă. Pentru că noi suntem bolnavi, dăm atâția bani pe medicamente, și de unde să-i dăm? De unde să-i dăm? Când nici ajutoarele ăștia de întreținători pentru handicap ni le-a dat anul trecut, vreo 4-5 luni nu le-a dat dusă, până la sfârșitul anului. O minciună electorală, când au mers la început, au spus că respectă legea, că au bani, au totul. Cu 40%, că doar toți au votat în Parlament, lege promulgată de președinte. Asta, analizează până ies ăștia în stradă. Proastă, ce părere să ai, când descumpesc pe toate și nu pun nimic la pensii. Sunteți dezamăgită de faptul? Medicamente cât? Iau niște medicamente, dau 2000, adică 20 de lei. 2 milioane de lei vechi. Numai pe un fel. Numai că dacă nu le iau pe alea... Sunteți dezamăgită de cum gestionează situațiile? Bineînțeles. Foarte. Nu că dezamăgită. Foarte, foarte. Pensionarii municipiului Drobeta, Turnu Severin sunt complet dezamăgiți, deoarece ultima lor speranță de a avea pensiile mai mari a murit. După ce în campania electorală, dar și după numirea guvernului, Cîțu și Raluca Turcan susțineau că pensiile vor fi mărite. Ludovic Orban a recunoscut ieri că totul a fost o minciună.